prezenta rezultatul unui proiect care a derulat la sfârșitul anului trecut, dar care am considerat că ar fi normal că acest rezultat. E vorba de volumul probleme actuale de filologie română, național Grigore Bostan, și a finanțat de către Departamentul Politice în relațiile cu românii de pretutindeni, cu sprijinul Consulatului General al României la Cernăuți și unde și-a dat concursul Catedra de Filologie Română și Clasică, Centrul de Filologie Comparată Grigore Bostan și Societatea de Cultură Românească Mihai Eminescu. Dar, înainte de aceasta, aș vrea să mai vin cu un mesaj de felicitare pentru toate doamnele care ieri și-au marcat și au fost omagiate și sperăm că ieri a fost mai început, că tot anul să dureze. Așa, să sărbătoresc ziua de naștere și ziua dumnealui. Deci, deci, ca să vor câteva cuvinte la început, să vorbesc despre volum, dar vreau să menționez faptul că aici în sală sunt prezenți profesori, în primul rând profesori de limbă română, care astăzi și-au lăsat, au terminat poate mai repede orde și au reușit să vină la Cernăuți. Îi mulțumim frumos. Bineînțeles că mulțumim frumos doamnei consul general al României la Cernăuți, doamnei Leonora Moldovan, cu domnul consul Aldan Rugină, mulțumim. Și, bineînțeles, membrii catedrei, doamna Zăraisca, doamna Felicia Rânceană, doamna Laura Bostan, și cine mai e prezent, doamna Tibac, doamna Nicoleta, doamna Nicoleta Volovaș, mă scuzați, doamna Șostacova, Mergurul, de-aia să știi. Bineînțeles că avem și o astăzi de la Direcția Regională de Cultură, domnul Riga Victor Victorovич, начальник відділу з питань охорони культурної спадщини Національної території управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації. Дякуємо și domnul Grigorișin Alexandru, care lucrează în aceeași secție. În rest, cred că ne cunoaștem, lideri de societăți, oameni de cultură. N-am făcut multe reclame referitor la acțiune, pentru că am vrut, într-adevăr, să apară și aici să fie demonstrat oameni care înțeleg despre ce e vorba și am ținut foarte mult ca fiecare dintre noi care pleacă acasă să aibă un volum, acest volum, să-l aibă în propria bibliotecă sau în biblioteca unde își are serviciu. Ca să vorbesc de volum, deci eu am avut onoarea să fiu editorul acestei cărți și vreau să le mulțumesc în primul rând doamnelor de la catedră, doamnei Felicia, doamnei Laura, care cred că au dus tot greu, totul ce înseamnă corectură, aranjarea materialelor, relațiile cu autorii, pentru că cei mai devreme când s-au început lucrările. Și mie mi-a rămas partea tehnică, dialogul, tratativele cu tipografie și așa mai departe. Dar, adică în opinia mea, este un volum reușit. Este de fapt, volumul 2 a unei sperăm să fie o colecție, pentru că în 2011 am mai beneficiat de un proiect similar, care s-a încheiat de asemenea cu un volum. Le-am făcut chiar aproape identice și la culoare și la formă, pentru ca, într-adevăr, el într-o bibliotecă să deosebească și să fie ceva aparte. Vreau de la bun început să-i ofer cuvântul doamnei Leonora Moldovan pentru un mesaj de salut și mulțumesc încă o dată pentru că am găsit foarte multă susținere atunci din partea consulatului la realizarea unui proiect atât de serios.